Mai vrei? Să te ajută? Da. Mai vrei? Să potolești? Da. Atunci e și Da, să te-a primit. Ce fata are bine. Stau, aici. Mai să vedem ce are în urechi. Nu, lângă noi. Mare priată, stai că filmăm arma crimei. Ia uite. S-a sculat seara. Nu. Mă atacă. Periculoase animalele astea din junglă. Periculoase animalele astea din junglă, bă. Au! Mă bate. Dacă mai dai, Mă bate. Mă mușcă. Ajutor. Mă mușcă. Nu mă dai. Am scăpat în sfârșit de monstru. Ne vom apropia de cuibul lui. Ne vedem peste câteva minute. Ne vom apropia cât putem de mult de monstru. Mă mușcă! Monstrul. Ne vom apropia din nou. Bine să